Salutare și bine ați venit pe acest canal Andrei 2.0 și astăzi o să facem level 5 obligatoriu. Înainte de a începe acest video, nu uitați acolo să rupeți butonașul de like, să-l facem cât albastru sau portocaliu, nu știu, rupeți-l, nu știu ce faceți, nu rupeți, bă, că după aceea nu mai puteți da like, adevărat. Și haideți să începem. Tot la team, cum îmi place mie. Revin. Deci am revenit, bă, am revenit. Ce să facem pe aici? Că rupe Andrei aici totul. Ia să vedeți aici cum rupe. Sper că n-am nici eu lag. Ok, nice. Uitați aici cum joc, m-am enervat. N-am mai jucat. Hai. Am vrut să fac team. Nice. L-o rupt acolo. Hai că ar trebui el să vină. Mam, dacă mă întrage și mie aici. Mamă, 7-0 pentru noi, like acolo. Să fie Blanaus. Mă duc în parcelantă că mi-e frică o leacă. Mamă, o pierdut. Au, da, cu digle. Stai că luăm și noi un AVM. Dacă sunteți fan AVM, luăm acum. Ah! Eu prindeam faza aia. Să mor eu din nou, eu prindeam. Like. Ar merita acest episod. Ați văzut plus cap? Ce mai vreți? Numai că m-am grăbit acolo. Discord. Bă, dacă vreți să intrați în serverul meu de Discord, eu vă invit cu mare drag. Facem și episod, deocamdată eu nu mai primesc comenzi. Să ne mai jucăm împreună. Mamă! Fix lângă el am dat. Hai că l-a omorât echiperul meu. Mamă, dacă mai am 16 la viață, oare m-a ține? Cu 16 la viață. Bă! Nu l-am văzut. Hai de cap. Hai. Cu da capul. Ah. Am dat și eu lamă cu el. Asta e că-i dau un scop. Cu un scop eu mă pricep. Ah, am văzut că m-am priceput. Cam greu, când pun ținta pe el, greu mai trag. Uite la ei. Și faci acolo gheorghiță, că eu te-am văzut.
Dă-ți capul. Mamă, la picioare am tras. Ah, fix pe mine. Nu mai trag niciodată. Mă cac orice ar fi. Mă duc, mă enervez. Pot să fiu și răsnob. Eu vreau să-mi recuperez aici puncte. Hai, gata, că tu ai tras prea mult. 4 HP. Nu știu ce face cam ăla. Dar i-am dat cap. O, Johnny! M-am spărat de tine, bă. Puțin mai suntem. Ăsta nu știu de ce stătea aici. Hai că mi-a dat. Cap. Dați-i, așa, bun. Hai că eu mă duc așa să nu tragă. Că o trasă până la urmă. Mă enervez acum. Hai că nu m-am pregătit să dau. Hai! O tras bombalăul ăla, că altfel îl omoram eu. Cap. Sorry, bro. Gata, bre, că ai tras prea mult. Am tras în el, da. Dacă e handicapat de joc, mai zici ceva. Hai că mi-a dat-o. E fain să stai aici unde e la CT. Când vii tu să-i dai așa biung. Stai că l-am văzut pe unul. Și nu-mi place. Să-l văd pe ăla acolo. Stai că poate mai vine. Mi-a dat-o. Sus.
N-au cotras. Gata, că m-am plictisit de să mai trag și cu asta. Nu pot să-mi dau seama ăștia când pierd. Nu mai joacă deloc. Joc cu câțiva. Gata, i-am dat cap. Să mă feresc. Mi-a dat până la urmă. Da, uite, că trebuie să umblă eu. Hai că avem 10 minute până filmăm. Când joc cu asta trebuie să mai pus și țânta. Hai că am pus. Măcar e bun că am la locul 2. Acum să-ți dau o lămică. Da. 21 de kilori. Și v-am zis, putem să jucăm la competitiv. Eu am fost aici, Andrei 2.0 să 2 și ne-am revedea data viitoare cu alt episod. Ciao.